În sfârșit terminai. Oh, Sparkle! Oh, ce drăguț ești! Ești mai drăguț ca la negru, lol! Hei, prințesa, ce faci? Acum mi-am dat seama că ești o fată. Așa, să mă duc în casă. Ah! Creeper! Hei, căței, ce faceți? Nu mai stimb becul, să vedeți și voi. Unde m-a ajuns? Ce cu... Asta e un castel? Ui! Tare! Hai să mă duc. De sala tronului. Sala de bal. Parcă mai am văzut undeva locul ăsta. Aici sunt tronurile. Willy! Culorile mele preferate. Mișto. Ce mișto e. Hai să mă duc pe scările alea pe care le văzui. Sau pe hol. Pe hol. Mă duc pe hol. Ce Dumnezeu. Mov, culoarea mea preferată. Iubesc movul. Și cu portocaliu, dar trebuie să fie și portocaliu aici. O să rezolv. O să cer reginei sau regelui de aici. Dar cine Dumnezeule e regele aici? Nu știu. Bine, asta devine ciudat. Eram să cad odată. Încă o dată și încă o dată. What? Came... Iuhu! E aceeași culoare care îmi place mie foarte mult. Și covorul lor, foarte mișto. Iubesc deja castelul ăsta. Dar nu e al meu. Cred că o să mă arunc. Au, doare. Ce în camera asta? Relaxare. Ce mai e pe aici? Stai pe jos, de ce zăpadă? Au. Cred că-i ținutul iernii. O bibliotecă. Cine citește aici? Bibliotecă cu masă. Ui! E ciudat. Aici e bucătăria. Uite pe aici, unde urcăm. What? Un mini balcon! Ce drăguț! Aici ce trebuie să fie? Nu știu. Am avut un vis ciudat cum ajunsasem într-un castel. Mă rog. Cred că o să scop pe Sparkle pe la plimbare. Mă arunc pe scări. Văzui ceva aici. Ceva foarte interesant. Nimic. Cred că mi se pare un. Sau cam așa ceva. Na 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 na. O să rezolv secretul ăla. Secret, Doamne. Îmi pare rău, Sparkle, nu mai pot să te scot. De ce? Viață grudă, plouă. Sparkle?
Hei, ce faceți? Bă, dar am prins la cai ca niciodată. What? Pot să zbor? Stai. Pot să zbor? Pot să zbor? Pot să zbor? Really? Ciudat. Căței! Căței! Ce fac? Ce câini ciudați! Da, mă rog, mă duc jos. Să mănânc și eu ceva. Mă uit mai întâi de zombie. Mă, trebuie să pun ceva aici. Ce să mănânc eu? Măr. Pâine goală. Dar biscuiți nu sunt? Uite. Nu sunt biscuiți. Măr. Nu sunt biscuiți. De ce? Nu mai sunt biscuiți. Trebuie să mă duc la magazin să iau niște biscuiți. Mai la viață crudă, viață. De ce plouă? De ce? Cred că trebuie să sting luminile, fiindcă e zi. Da. Aici. Uite aici. Gata să stinsă. Așa. Și... Hai, măi. Uite așa. Gata. Nu, da. Fu telefonul meu primind notificări. Bine. Nu mai pot să gărăresc. Nu-i corect.